Salutare și bun venit la un nou episod. În acest episod vreau să vă arăt slime-urile mele. Bine, am două. Deci să începem. Ok, am schimbat cadrul ca să fie mai lumină. Primul este acesta roz. Bine, mai întâi l-am făcut pe acesta, dar vreau să arăt mai întâi pe acesta roz. Așa arată. Ok. E fluffy, dar nu se aud sunete. O zis pe bunica mea care vorbește. Uite, așez cadrul mai bine. Cred că e mai bine așa. Se întinde foarte, foarte mult. Da, se mai rupe. Îmi place foarte mult consistența lui. Dacă vreți să fac un videoclip din cum să faceți un slime, dați un like și un subscribe și poate un comentariu. Și da. Când nu se mai întinde slime-ul vostru, puteți pune pastă de dinți Colgate, e cea mai bună. Ok, și următorul este acesta. Așa arată și este verde. Și el se întinde foarte mult. Dați puțin să vă arăt. Se întinde extrem de mult. Eu am făcut strategia cu pasta de dinți. Dacă după cum se mai rupe. Și acesta este fluffy. Ok. Uitați. Uitați, este fluffy. Mișc camera pe aici că nu prea știu cum să o pun. Ok. Și îmi place foarte mult. Cât de mult se întinde. Și apropo, nu se lipește de haine, uitați. Sau da? Da, uite, s-a delipit. Și nu am nicio pată. Și are formă de la tricou. S-a lipit pe chestiile astea, dar în rest nu se lipește. Aici nu am. Și pun. Se lipește foarte ușor. Și pe pantalon la fel. Am pus piciorul aici și uitați. A lipit foarte ușor. Nu se lipește absolut deloc. Deci dacă vreți să aflați cum le-am făcut, nu uitați să dați un like, un subscribe și un comentariu să văd dacă chiar vreți. Da, ok, se rupe și mă enervează. Așa. Și apropo, când vom face 50 de abonați, eu, slime-urile acestea două, le voi amesteca bine. Normal că voi mai face slime-uri, așa că voi amesteca toate slime-urile pe care le voi avea până atunci. Deci, abonați-vă să vedeți cum amestec eu toate slime-urile. Deci, cam acesta a fost episodul de azi. Nu uitați să dați un like și un subscribe din nou. Pa!